Știți că ne plac numerele legate de magie. Dacă este luni, trucurile sunt aduse de Robert Tudor. Dar dacă este vineri, am zis să aducem o domnișoară alături de noi, care e frumoasă, e talentată, o cheamă Cristina. Și nici nu vreau să-i zic numele de familie în perioada asta cu foarte multă gripă și tot felul de răceli. Cu cheamă Streptocopie. Nu, Streptocopitov. V-am zis că mai bine nu-i mai zic numele de familie? Streptocopitov. Numai pe silabe pomă să-i zic numele. Cristina Streptocopitov. Pare foarte rău. E greu cu numele de familie. Eu sunt obișnuită. Imaginează-ți ce ușor ar fi. Cristina Ciucă. Imediat. Pardon. Am zis așa. Sau cum îl cheamă pe iubitul tău? Numele de familie. Chiriță. Oameni buni, vă prezentăm pe Cristina Chiriță. Altă treabă, a? Altă treabă, da. Băi, e foarte mișto numele tău, dar cred că exact cum eu l-am greșit de atâtea ori. Dar tocmai asta îl face special, exact. Și odată ce îl înveți minte, nu-l mai uiți. Exact, perfecto, perfectos. Streptocopitov. Da, îmi place că mi-ai zis așa cum te cheme Chiriță, te-ai iluminat toată. Așa s-a văzut? Da, exact. Nici nu mi-am dat. Fiecare domnișoară își dorește rochea de mireasă. Albă, nu? Adică chiar n-am știut că magicienii pot să-și arate așa emoțiile. De cât timp stați împreună? 2 ani? Nu, unul. Ah, de unul. Și el tot magician? Nu. Dar faci magie cu el acasă? Din când în când îi arăt și lui câteva trucuri, dar mai puțin pentru că nu vreau să-mi pierd din mister. Dar sunt convins că faci minuni cu el acasă. Îți dai seama. Mi se pare fieros. Astăzi ce avem? Că dacă este vineri, am zis să facem un pic așa show. Ai fost săptămâna trecută în tot felul de... turnee. Ai fost în turnee în tot felul de orașe. Cum a fost cu vremea, cu zăpada? Te-ai descurcat? Ai ajuns bine? A fost foarte obositor. Zăpada. M-am descurcat, da. Da, sunt în regulă. Am scăpat și fără răceală. Și mă gândeam, dacă săptămâna trecută am făcut ceva mai comic, da, astăzi aș vrea să te sperii puțin. Ah, tot eu sunt victima. Nu. Nu, că accept. Dar vreau să-ți arăt o dietă pe care eu o urmez. Da. Pentru că acumulez destul de multe kilograme în perioada sărbătorilor și am o dietă specială, magică, pe care nu vă recomand acasă. Deci o dietă? O să-mi aduc și măsuța. Te rog frumos, nu, că poate să o aducă Ciucă, fii atent. Ciucă, măsuța. Ciucă. Ce zici de treaba asta? Aici, lângă mine, te rog frumos. Te rog frumos, în partea dreaptă. Deci acum facem o chestie ce nu s-a mai văzut, nu s-a mai întâlnit. Și să nu încercați acasă. Deci ceva să nu încerce lumea acasă? Să nu încerce lumea acasă. Pe bune, e ceva riscat, da? Ne sperii? Da. Oh, deci ceva... oameni buni, nu încercați așa ceva acasă. Okay. Perfect. Te rog, trebuie să mutăm asta ceva? Nu, rămâne aici. Da. Este vorba de niște lame de ras. Mai folosești, Cătălin, lame de ras? Nu, dar stai să o aranjezi pe asta. Vrei așa? Să vezi dacă... Da, dacă vrei poți să testezi fiecare lamă să vezi că este adevărată. Da, sunt convins că e adevărat ea. Eu zic să faci tu ca să nu mă tai pe mine. Da. Bine, mai mult ai rupt foaia. Dar ține un pic de aici, uite. Exact. Taie. Și îți puse pe niște magneți. Și ca să nu te rănești, eu zic să... Eu la un moment dat am înghițit lame. Ai înghițit? Da. Asta voi încerca și eu să fac astăzi acum. Lame de gumă la mine. Ah, ok. Hai că eu pot să stau cu mintea aici, Cristina? Da, sigur. O să stau? Dar e bine aici dacă stau? Unde vrei. Mă rănesc, da? Nu te rănești. Bine, stau aici cu mintea. Deci spune ce faci. Sunt două... Vă arăt că fiecare lamă taie. Dar oricum te credem pe cuvânt. A treia. Doamne. 4. 5. Și 6. Așa. Câte lame? 6, 8? 6. 6 lame. Și acum, puțină ață. Da, mamă, să nu spui că tu înghiți lamele astea? Așa, fată tânără și frumoasă? Rezistă baba la frumusețe, nu? Ce-ai făcut? Ață. Ai înghițit ața? Au, Doamne! Puțină apă. Mamă, deja m-au trecut emoțiile, plantă. Și acum lamele. Cu lamele astea? Ai băgat lamele alea care taie? Cristina, să nu plece ameca, a terminat medicina, e aici, în cazul în care se întâmplă ceva. Nu pot să cred. S-au agățat în ața aia. Ia spune-mi, Cătălin, poți să faci și tu asta cu limba?
Da. Altă întrebare? Să știi că riscam numărul ăsta, mă, Cristina, tu ești fată drăguță, ia. Deschide-mi pe gura. Da. Nu, că nu are limba tăiată, ești nebun, a ghizit 6 lame. Putea, Doamne ferească Dumnezeu, să fie praf. Să îți dai seama? Putea să aibă limba geografică tăiată, uite așa de... Dar cu mult exercițiu? Dar cu mult exercițiu poți. Doamne! Și ce zic părinții tăi când văd că tu înghiți lame? Inițial au fost puțin șocați, dar apoi după ce au văzut că sunt în regulă și că mă descurc, au zis să continui. Da, e bine. Mai ai și alte numere sau doar ăsta a fost unul bun și atât? Unul bun și atât. Ne vedem data viitoare. Ne vedem data viitoare. Oameni buni, să știi că noi, știi de ce ne place să fii așa la noi vinerea? Pentru că începem weekendul cu multă magie, mult farmec de asta și ești foarte simpatică. Și mie îmi place la voi aici. Da. Și tocmai de aceea eu zic să te urmărească oamenii și pe Instagram. Da, pe Cristina Strecoputov, Instagram. Și pe Facebook tot Cristina Strecoputov și showmagic.ro scris acolo. Deci plantă, care e numele ei de familie? Strecoputov. Ai, vezi? Vezi cine știe? Da, cine știe. Dacă iau casca, nu știe nici cum îl cheamă. Ia zi plantă. Strecoputov. Auzi mai bine ca mine. Nu degeaba ești șeful sunetiștilor. Da, șeful sunetiștilor pe metru tău pătrat. Oameni buni, ea este Cristina, îți mulțumim mult, ești foarte tare. Să știi că te mai așteptăm. Cu drag. Weekendul ăsta urmează turneu ceva? Nu. Mai pleci undeva? Nu, o să am un spectacol mâine la Teatru Excelsior, matinal. La 7 dimineața? La ora 11. La ora 11. E destul de matinal pentru mine, ora 11. Perfect. Să trească domnul Chiriță, să-l salut din partea mulțumesc, noastră. Mulțumesc, o să-l salut, mulțumesc. E magician și el, nu? Acasă, privat. Adică? Adică în privat, are trucurile lui, nu? Tu nu le ai pe ale tale? Îmi place cum gândește Cristina. Bravo, îți mulțumim mult, te mai mulțumesc așteptam. Mulțumesc și eu, ne vedem.